Bună ziua și bine ați venit la cel de-al doilea episod din seria noastră tematică, și anume Anatomia cărții. Eu sunt Mihai Vârtăjarul de la Legăturii Arta Cărții și vom studia 4 exemplare de cărți din diferite epoci pentru a vedea care sunt componentele cărții în fiecare stil. Diferențele dintre cartea veche, cartea legată veche și cartea modernă sunt destul de pregnante, așa că o să începem cu cartea modernă, cartea de concepție contemporană, și o să mergem în jos pe firul timpului pentru a vedea cam cât de mult se complică lucrurile. Avem aici două volume de cărți moderne. O să începem cu cele mai simple lucruri, mergând spre cele mai complicate. Asta e un exemplu de volum broșat. Este un volum de Octavian Soviani, Apocalipticile textului. Vedem că este destul de simplu și destul de eficient. Este cea mai des întâlnită modalitate de publicare a unei cărți în zilele noastre, însă pe cât este de ieftin de tipărit și de ieftin de scos un astfel de volum, pe atât de perisabil este. În primul și în primul rând, hârtia cărții moderne este plină de acid sulfuric și plină de elemente foarte nocive care în timp dăunează hârtiei și devine friabilă și tinde să se autodistrugă. Cel mai multe cărți din perioada veche erau tipărite și scoase pe hârtie deosebit de bună, din bumbac, din in, câteodată adăugându-se fibre de mătase. Anatomia unei cărți, pentru că de asta o să ne legăm în episodul de astăzi, putem să o privim de sus în jos, de la stânga la dreapta, de la interior spre exterior. Cel mai simplu este să o privim de sus în jos. O să avem partea de sus a cărții, și anume capul cărții, partea de jos, și anume piciorul, și corpul cărții, care se află între cele două. Dacă ar fi să o privim de la stânga la dreapta, o să avem cotorul cărții, coperta cărții și buza cărții sau tranșa principală. Și dacă ar fi să o privim de la exterior spre interior, o să avem coperta, de obicei realizată dintr-un carton destul de flexibil, și corpul cărții, format din fire. Cea mai des întâlnită problemă la astfel de cărți este deschiderea destul de precară, deoarece nu este o carte cusută, este o carte lipită. Sunt foarte multe foi adăugate una peste alta, crestate la cotor și apoi lipite pur și simplu cu un clei care de multe ori este foarte inflexibil. În momentul în care lipim pur și simplu mai multe foi, avem de-a face cu o deschidere foarte precară. Destul de mulți clienți vin cu astfel de cărți distruse pentru că cleiul nu a rezistat trecerii timpului și în momentul în care cartea a fost citită sau xerografiată, a fost presată foarte mult pe cotor și s-a deteriorat. Cel de-al doilea exemplu, care este ceva mai rezistent, este cartea cusută. Sunt exemple de cărți din epoca modernă care sunt scoase așa și sunt puțin mai scumpe decât cele broșate. Ele au un mare avantaj al durabilității. Coperta este din carton, foile sunt cusute și avem o deschidere mult mai mare a blocului de carte. Chiar dacă îl forțăm puțin, el nu o să pățească nimic, va reveni la forma inițială, întotdeauna aceeași. De foarte puține ori blocul de carte este rotunjit, cum vedem aici. Aici avem o rotunjire. În legăturia veche, fiecare carte era rotunjită manual. În legăturia modernă, foarte puține cărți sunt rotunjite și dobândesc această formă foarte plăcută din punct de vedere estetic. La fel putem să vorbim despre sus, jos, interior, exterior. Avem capul cărții, piciorul cărții, cotorul, tranșele, cele 3 tranșe, partea vizibilă a blocului cărții. Și dacă ar fi să vorbim despre raportul exterior-interior, vom avea în primul rând coperta, care este compusă dintr-o contracopertă, dintr-o supracopertă, mă scuzați, da? Este o hârtie de prezentare care tinde să protejeze coperta de carton, care conține toate informațiile bibliografice și informațiile despre autor. De foarte multe ori
diferența dintre o carte valoroasă din punct de vedere bibliofil și una nevaloroasă este chiar prezența acestei supracoperți. În momentul în care avem de-a face cu o primă ediție dintr-un autor, dacă acesta ar fi fost un prim exemplar din Jorge Luis Borges, cu sau fără contracopertă, așa ceva ar fi valorat cam de 10 ori mai puțin decât dacă ar fi avut o contracopertă completă. Avem de-a face acum cu mai multe elemente structurale față de cartea lipită. O să vedem în partea de sus acest mic detaliu pe care de obicei cititorii îl numesc semn de carte. În legăturie se numește tres. Este compus dintr-un material destul de pliabil, de mătase. Se atașează la capul blocului de carte, în interior. Aici, dacă privim, o să vedem tot așa o țesătură cu un anumit model, cu un anumit colorit, care se numește capital band. Acesta, de cele mai multe ori la cartea modernă, este aplicată. Este făcută separat și aplicată de către legător. Cartea cusută este formată din foi, însă foile nu sunt lipite pur și simplu, sunt cusute mecanic în caiete sau în lagăre numerotate. Este cea mai bună metodă de legare a unei cărți din punct de vedere tehnologic cu tehnologia disponibilă în zilele noastre. Cartea legată manual sau exemplarul de artă este destul de asemănătoare tehnic vorbind cu cartea copertată, cartonată. Da? Acesta este un exemplar legat de mine acum câțiva ani. Este un exemplar al Tristelor și Ponticelor ale lui Ovidius. Cartea a fost tipărită mecanic, a fost legată mecanic, însă a fost prelucrată de către mine după terminarea lucrării tipografice. A fost rotunjită, i s-a aplicat un capital band și un tres de mătase și apoi i s-a aplicat această hârtie care se numește forzaț. Forzațul este parte integrală din carte. Există două părți ale forzațului, forzațul mobil și forzațul fix. Forzațul fix este cel care se aplică pe copertă, iar forzațul mobil este cel care se aplică pe o porțiune de 5-6 cm pe blocul cărții și face practic legătura dintre blocul de carte și copertă. Este elementul structural care ține cartea împreună. În vremurile de demult, în momentul în care a apărut acest tip de legătură, dacă clientul era nesigur cu privire la calitatea lucrăturii meșterului, trebuia să probeze puterea acestui forzaț și acestui șanț de legătură și trebuia să ia pur și simplu cartea, să o suspende, să o scutură de câteva ori. În momentul în care nu se rupea, atunci știa că meșterul a făcut o treabă deosebit de bună și că va rezista trecerii timpului. Cartea de legăturie tradițională putem să o studiem puțin mai mult pentru că are mai multe elemente decorative și structurale. După cum am zis, capul cărții, piciorul cărții. Coperta este compusă din coperta anterioară, coperta posterioară și cotor. De obicei, toate părțile unei astfel de cărți sunt decorate. Din păcate, la mine, la acest volum, cele trei tranșe, tranșa dinspre cap, tranșa principală, tranșa laterală și tranșa piciorului, nu sunt decorate în niciun fel, însă au fost foarte, foarte bine finisate pentru a avea un luciu care poate fi observat în momentul în care este privită de foarte aproape. De multe ori, tranșele în legătura tradițională erau fie vopsite, fie aurite, fie pictate. Asta este un caz de tranșă simplă, în care nu există detalii definitorii care să pună tranșele în evidență. Dacă ar fi să analizăm puțin prima copertă sau coperta anterioară, o să vedem că este decorată în primul rând în două moduri diferite. Decorațiunile pur și simplu presate în material cu ajutorul unor unelte se numesc decorațiuni în timbru sec. Și aici vedem un chenar dublu, simplu,
și câte o unealtă care se numește fleuron sau ștampilă în fiecare dintre colțurile chenarului. Aici avem un exemplu de poleire, de decorațiune cu foliu, nu cu foiță de aur. Foliul este folosit în legăturia contemporană pentru rapiditatea aplicării și pentru lucrările în serie. De obicei, pe material de genul acesta, care este o imitație de piele, o piele ecologică, nu se folosește foița de aur. Foița de aur se folosește pe pielea veritabilă sau pe velum, pe pergament. Dacă o să privim puțin înspre cotor, o să vedem că are aceste denivelări care înainte erau structurale. În momentul în care cartea era cusută pe suport, adică pe fâșii de piele sau pe cânepă, pe filamente de cânepă sau pe șiret, aceste șireturi se vedeau pe dedesubt în momentul în care pielea era lipită pe cotor. În perioada post-industrială, aceste ridicături sau aceste nervuri au fost executate din carton sau din piele mai groasă, lipite pe interiorul cotorului pentru a da un aer de complex, de vechi, de decorativ. Cotorul este compus tot așa, la fel ca și cartea, dintr-un cap și dintr-un picior. Aici avem, după cum am zis, nervurile, numite în mod impropriu binduri, în legăturia românească de după anii 80. Înainte erau numite cam în mod unanim nervuri. Cele 7 nervuri, sau cât avem noi aici, avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, împart cotorul în câteva porțiuni care se numesc intervale sau intervaluri. Fiecare interval poate să fie decorat sau poate să fie lăsat liber de către legător în funcție de dorințele clientului. Aici avem 1, 2, 3, 4 intervaluri care sunt ornate cu câte un fleuron imprimat în foliu. Celelalte intervaluri sunt, după cum urmează, intervalul autorului și intervalul titlului. Intervale se mai numesc și câmpuri, putem să avem câmpul titlului și câmpul autorului. Acestea pot fi ornate, pot fi lăsate goale, pot fi scrise, pot fi datate, fiecare cu propriul său stil. Asta este un exemplu de carte veche, care are cam aceleași caracteristici ca și cartea tradițională legată în epoca modernă, cu câteva variabile. Pe când cartea contemporană este legată într-un sistem de burduf, în care există un spațiu între copertă și cotor, cea tradițională nu are acest spațiu și are un cotor ceva mai rigid. Aici putem să observăm că a fost aplicat un trez sau un semn de carte. O mare diferență între legăturia de carte veche tradițională și legăturia modernă este că acest capital band nu a fost aplicat pur și simplu, nu este o bandă produsă industrial, ci a fost cusut cu foarte, foarte mare grijă, din cel puțin 2 sau 3 culori diferite, cu foarte mare răbdare, prin fiecare caiet al cărții. Cotorul, după cât am văzut, are câmpul dinspre cap ornat cu o folie de aur, câmpul dinspre picior iarăși ornat și un câmp median care este puțin mai lung decât celelalte, ornat cu aceeași folie de aur. Avem aici cel de-al doilea câmp sau cel de-al doilea interval, care este câmpul autorului, Gustave Flaubert, și câmpul penultim sau câmpul dinspre picior este literat cu numele volumului. O să intrăm puțin mai în detaliu într-un alt episod pentru a vedea de ce există această diferență de material între piele și hârtie, pentru că în funcție de modul de ornare și de modul de construcție al coperții avem diverse tipuri de cărți, legate fiecare în stilul ei. Despre asta într-un episod următor. Putem să vedem că tranșa dinspre cap este aurită, da? Este ornată fie cu o foiță de aur, fie cu bronz, cu șlag metal, însă celelalte tranșe ale cărții sunt lăsate libere și nu au niciun fel de
ornament. Acesta este o caracteristică a cărților făcute în serie, pentru că, în primul rând, trebuia să arate foarte bine cotorul, care era înspre privitor, trebuia să arate foarte bine tranșa dinspre cap, care de multe ori era văzută de către un oaspete în birou sau un oaspete în bibliotecă, însă partea dinspre perete sau partea dinspre masă era întotdeauna ascunsă și nu putea fi admirată foarte lesne. În rest, avem cam aceleași părți componente. Aici putem să vedem un forzaț făcut din hârtie decorativă, din hârtie marmorată, o hârtie foarte frumoasă care se numește Fantezie. O să vorbim și despre hârtia marmorată puțin mai încolo, într-un episod viitor. Cam atâta despre acest format de carte. Pentru a putea arunca o privire în interiorul unei cărți legate în perioada contemporană, putem să vedem cam cum anume funcționează. După ce avem blocul de carte, format din caiete cusute, avem o primă încleiere, unde se aplică o fâșie de tifon pentru a face cotorul mult mai puternic, o fâșie de tifon care se lipește sau se articulează pe interiorul forzațului. Această parte o să intre în componența coperții. După ce a fost lipit tifonul și după ce a fost făcută prima încleiere după rotunjirea cărții, se lipește capital bandul. Da? Am observat, la cartea modernă este pur și simplu o fâșie de pânză decorativă, iar la cartea tradițională este cusută cu foarte mare migală. Cam asta face diferența între o carte tradițională și o carte modernă, inclusiv în ceea ce privește costul. Este de la sine înțeles că un astfel de capital band este foarte ieftin, iar un capital band cusut este mult mai scump și bănuim noi face toți banii. Este aplicat acest stres de mătase, apoi absolut toată construcția, inclusiv cusătura, tifonul, semnul de carte, capital bandul, este făcută puțin mai rezistentă, puțin mai puternică prin aplicarea unei fâșii de hârtie. Acum, în funcție de epoca în care ne aflăm, această fâșie de hârtie putea să vină din resturile tipografice ale unui legător sau unei tipografii. Deci putem să vedem bucăți de cărți în momentul în care deschidem o astfel de carte pentru a o repara. Sau, în perioada modernă, este făcută dintr-o hârtie mai proaspătă, o hârtie bună, pe care fiecare legător se semnează, poate să treacă anul în care a legat cartea respectivă, după cum puteți să vedeți aici. Locul poate să scrie diverse detalii despre client, de exemplu, dacă clientul a fost deosebit de zgârcit și l-a obligat să folosească materiale cât mai ieftine și cât mai rapide, legătorul poate să se exonereze în fața posterității și să scrie lucrurile acestea aici, pentru a nu-i fi rușine cu munca lui peste 200 sau 300 de ani, când cineva o să o desfacă. Acesta a fost episodul de astăzi. Ne vom revedea peste 2 săptămâni să vedem cam cu ce lucrează un legător și care sunt uneltele de bază pentru această meserie. Mulțumesc!